Și semnați contractul? Bineînțeles că nu, pentru că dumneavoastră aveți senzația că ne batem joc una de cealaltă. Nu știu, mie mi se pare absurd. Chiar acum vom deschide un proces verbal. Arată-mi, dragă, ce ai în mână. Deci am aici pregătit dosarul. Dosarul cu șină. Cu șină, desigur. Da. În cazul în care trebuie să dăm cine a jucată rapid în această seară de Halloween. Seara de Halloween. Am zis că ar fi o oportunitate pe care nu trebuia să o ratăm. Am mers la Westside Hallowfest, unde era un puhoi de lume fantastic. Aici puteți observa masa de oameni inculpați, care mai dubioși. Eram cu ochii în patru. Am ajuns și la concert la Smiley, care începuse deja. Și colega mea m-a ținut de mână, că era să mă duc pe scenă și să-i deschid un dosar penal. Cum să cânti înainte să ajungem noi? Execrabil. În final, ne-am distrat un pic. Poliția era de partea noastră. Puteți vedea mai târziu garda de corp care patrula ca să găsească ilegalități prin jur. După concert, am început să investigăm și să vorbim cu câțiva dintre inculpați. Bună seara! Cum vi se pare evenimentul din această seară? Foarte aglomerat și nu te prea poți bucura de lucruri de aglomerat. Atmosfera este superbă. Noi ne simțim foarte bine în seara asta. Bun, mă bucur. Tu ce părere ai? La fel, mi-a plăcut foarte mult. Atmosfera mișto, am prins și un pic de la Smiley, am stat mult la coadă, dar nu contează, m-am prins așa. Mi-a plăcut foarte mult. V-a plăcut concertul? Da, cât am prins din el, da. Deci vă place Smiley? Este auzibil, este ascultabil. Vă place Smiley? Nu. Foarte bine, ați fost la un pas de dosar penal. În regulă, mergem mai departe. Doamne, dar suntem la televizor. Exact, suntem aproape. La sala cinema. Ați mâncat ceva? Ați consumat ceva până acum? Sigur. Și cum vi s-au părut prețurile? Sunt prețuri de eveniment, sunt prețuri de festival, într-adevăr, sunt destul de măricuțe, dar odată merge. Ați adus despre acest subiect foarte scumpe, deci niște prețuri mult prea mari pentru bugetul nostru de studenți. Am venit cu Pepsi din Mega, am și dovada doveditoare cu Este de înțeles, este perfect de înțeles. Aceste domnișoare sunt studenți ca și noi. Eu nu mai sunt student, eu studentă, mă scuzați. Doamnă, știți cine sunt eu? Sunt o avocată cu peste de 40 de ani în tribunal! După aceste acuze groaznice, clocoteam de nervi. Eram la un pas să deschid un proces verbal. Colega, da. Tu știi că m-am dus la un grup de tineri să iau interviu și le-am spus inițial că sunt student, doar așa, ca să trecem un pic și după aia le-am spus că nu mai sunt student. Și știi ce mi-au zis? Dosar penal! Auzi tu, păi cine sunt ei? Cine sunt ei? Așa ceva mi se pare inacceptabil. Acest coșciuc în care m-au băgat pe mine. Execrabil, inacceptabil. După ce m-am calmat din nou, am mers să-l ascultăm și pe Carla's Dreams. Mi-a plăcut teribil și una peste alta a fost o seară reușită. 8 din 10. Recomand. Nu a fost 10 din 10 pentru că nu am reușit să dăm pe nimeni în judecată. Cine știe, poate data viitoare vom avea mai mult noroc. Avocatele încheiat.